Auzi, mă? Scriu și eu ca fotbaliști. Stai, ne filmăm? Băi, ia vezi tu că așa. Bine, mă! Nu s-au învârtit. Las că nu s-a văzut, că e din parte. Haide! Stai acolo! Bine, portare! Ia-te-te eu, Corine! Mai e unul, băneam. Tu dai singur afară! Bă, preda la nu poate! Nu s-a învârtit! Veniți oameni! Am văzut, ciupesc puțin! Asta a și vrut! Te-ai grăbit, Gianni, te-ai grăbit. Dacă îi întoarce în cap, cât îi Dacă niciunul la apărare. V-am prins. Am prins. Pe tine te-am văzut. Bine, bă! Băi! Asta mai. Ivane, ai prins-o pe asta? Dribbling, l-ai prins? Nu prea văd după colț, trebuie să mă ridic în picioare. Aoleu! Atenție acolo, băi! Scăpăm toate trec pe lângă noi! Toate trec pe lângă noi! O trebuie să Gianni, ce vrei să fac? Haide, bă! Dacă nu devia Gianni... Stand-o, stand-o! Dă-i-o! Stand-o, așa! Lasă așa singur! A alergat ăla degeaba. Ce pasă mi-ai dat mai omorât? Păi tu mă întorci înapoi, dă-mi pasă înapoi zi viitoare, că acolo-i poarta, nu la noi! Ce vrei să-mi fac dacă asta acolo? Era în față, mă, ce vrei să fac? Cum vrei să fac? Om în spate! Ia-te foc. Te-am arătat!
Vezi și rotundă. Jumătate de plus. Aoleu! Bine, spate. Am lovit-o greșit. Asta la Xenia, dacă nu? Da, Mai încearcă ăla. De asta îl lași pe el. Las, dar nu știu. De ce vorbești mai fără să vezi? Dublajul n-a mers la tine, Cătălin, că sta acolo. Lancionerul, s-a venit. Nu vine nimeni pe spate, stați trei în față. Te ia Steaua! Te caută de cale. Bine, mă, bravo, Mare. Bine. Bine. Nu-i bate. Nu a avut timp să mai joacă. Adică să o oprească atât. Și a murit. Am zis că te duci pe extrem. Mai pe parte. Bravo, Ric. Băi, dar ba pula în ea. Respectatul, gen. Insistă, insistă. Oameni, am acum. Vezi unde pleacă. Bine, Marie, bravo. N-am reușit să o opresc. Te ajut. Dar de ce nu ți-ai făcut înapoi? Era eu. Cătălin, Cătălin. Hai! Stai acolo. Hai, de ce? Doi! N-ai, Azi că deschide picioarele, ce vrei? Azi că joci cu Nică, azi că joci cu Nică, eu spun. Ce vrei? L-am văzut că aici, ți dacă deschide picioarele, gata. Vezi că întorci? Are un întorc. hai mă, ce ai, mă. Nu ți-ai și zis, te duci. Trebuia să te duci de prima dată, Gianni. Hai, lasă, mă. Trebuie să schimbi partea. Cine la un doi? Bine, mă!
Ia zi, mă! Egal. A intrat la mine, m-am uitat în cer. M-am oprit, doamne. Oprește-te! M-am oprit. E, te-ai oprit. Aveai vreo șansă să dai gol? N-ai văzut ce poziție am tras și a spus? Opriți-vă, nici că ești pa. M-am oprit în bab pula în ea. Tu te-ai oprit? Nu, numai unul s-o vrea. Ce mă și tu ai intrat. Corect. Hai, Mică! Era sigur că așa udă! Bine, mă, bravo! Să-i încurcăm, eu! I-am încurcat, vezi? E singurul dată pe care le duce la primară! Hai, la poartă! Dan! Hey, Juanita, give me a fajitas. Ia zi, mă. Mă săgeai pula lui domnul administrator. Da, ce stai lângă el, mă, îți dă pas lângă el. Ce să fac? Uite, am venit, îi filmez pădurește la fotbal. Da, caut să fac echipă, să cumpăr jucători. Ce să faci, mă, mâncate azi? Ce vrei, mai am o săptămână, două mai trec. Voi ce faceți? Nu lași, așa. Da, aplaud. Ce, o aplaud și la voi? Nu da pas! Așa! A dat mai mult la noi, la voi a dat până mai puțin? Da. Da, a dat, a plouat. Da, mă, da. Da. Și? Da, am fost aseară. Păi da, că am fost deamudat alea pe acolo și asta, știi? Și dacă tot am ajuns, mi-am spălat o lea cu mașina, știi? Și de vin ce am spălat-o a plouat aia, că v-am luat și pula mea. Da, dar zic că nu putea fi... Nu, s-a mai răcorit, da. Deci 15 grade. Da. Da, dar să știi că temperatura în casă iese din pereți acum, știi? Da. Ce vrei? Asta e. Du-l ăla ce facem. Ia întreabă-l, să bagă? Da. Nu s-a spălat la muncă, că s-a spălat aici, a? Ăsta nu consumă atâta apă acasă cât consumă acolo.
Păi da, cum? Da, mă, da. N-am filmarea cu ei, dacă e. Da. Da, știu eu. Da. Da, mă, deloc. Bine, hai, distracție plăcută. Era botos când am plecat acum la fotbal. Pe da, dacă am plecat la fotbal. Pula mea! Cum se face? Toți sunteți atacanți. Ne descurcăm noi. Pe da. Da. Bine, mă, deloc. Hai, distracție plăcut. Hai, hai, bai. E vorba de Grizzly, nu de Rică. Rică! Pe ăla vreau să... De ce, mă? Pe care ai făcut? Ce să faci? Hai să dai și mie 2-3 pași jos acolo. Putem? Ia, dă-i la poartă, spartă. Hai, scoate altă și. Hai. Ce prea aici, mă? Ia, mă, un băi, mă! Fără predare! Hai! Ăla a știut, Ricky, mă dau acolo, că nu o să ia. Dă-i, mă, te gândi. Păi, meu, nu mai fac cu văsele. Ești cald afară. Gata frumos, a venit babul la spate. Tot. Avem prin plan. Bravo! Bravo, hai! Bravo! Vezi că și Marian se dă-i! Dar n-am mai putut să pun latul ca lângă la el. Hai, bătrâne! Eu aici. Hai, băi, Claudiu!
Și eu. Aveți un telefon pe acolo, l-a băgat cineva? E pus în spate la scaun. Ți-a sunat mai devreme, să știi. Și ai primit și mesaj după aia. Hai că ne vedem. Valeri. Unde ai fără chemare și te la 1-2 aici? Hai, Emilu, bravo! Bravo, Emilu! Rică! Azi că pleci! Am mai pus tu. La 8 jumate! Bine, băi, Cristi, bravo! Băi, țineți, bă, dacă stai numai în față, prieteni. Ține și tu acolo dacă stai numai în față. Bravo! Da, hai. Da. Și încearcă să alergi. Bătrânii. Hai, o bătrân. Ce-i faci, bă? Are dreptate ăla, știi ce-ți face la seară? Știi ce-ți face la seară? Lăsați cearca! Dar nu stau în fața mea cu cearca. Ești la om. Nu mai Cam duce în primit. uite, ăla e singur, sunteți 3 pe om, uite și tot fac. Hai, ce vrei mai mult? Hai că te-ai oprit. Vine, vine, vine! Pum, băgă-ți-i pula, bă! Nu te bagi. Bă, ți-am spus, ia om. Da, bă, sar, n-am văzut. Ți-am spus că la om, nu stau în fața mea. Colțul nu liberă. Șterge, șterge! Șterge! Stare, șterge! Hai, dă-mi gol! Bine, bine! Hai de acolo, că Eu stau, știi cum ești cu stau, dacă stai, spargi din blană. Hai, hai, hai! cine dă mă? Perfect, intrare! Eu nu pot știți că om pula mea. Ce era în care eu, mă? Bă, că mea și pula mea, Ia, bă, și bani pe rap cu tu, ia. Am nu pe rate, bă, băi, știți? Lasă-l ăsta a fost chef, tipa aia. Bă, așa ai făcut cu până la mine și de aici ai dat până. Adică, botă-ți venea, pot! Gata, merge! Merge, gata! Așa au vorbit. Și acum atacăm. Ce sunt? Urcă ăștia care suntem. Ăștia care suntem, hai să ne mișcăm. Și când atacăm și când trecem înapoi. Partea proastă e că tu nu faci faza de apărare absolut de om. Treci pe lângă tine. Da, la păcate. Și n-am văzut trece de pe el. Hai, mă, de ce? Bine, bine. Lasă-ți mă chestii, că aici pe unul. Hai, plecați!
Tu mă țară mea, mă, care era dreptate! Bine, Vali. Dă-i la poartă! Hai! Bine, bă, bine! Nu, n-a fost, n-a fost. Mamă, ține, ia că rea, mă! A băgat piciorul. Bravo, Stărice! Nu știți, ei mai știți, dar altceva nu știu. Noi, ia! Noi nu știm care e ce întâmplat! Rică! Spate-și fața! Rică! Altceva nimic! Nu face Rică! E calm, bă, e calm! E calm! Pleacă lateral. Hai, treci. Jucați! Și ce poziție am dat pe poartă, zicea? Hai, ui! Mai primul Rică, mai primul așa înapoi puțin. Ești pula. Nu mă spare. Bine, gata. Hai, scuță! Mai ia tu la mama ei de mingi dacă mai au fond de timpul. Vezi că Rică lângă tine, mă. Cine prima? Alo. Alo. Da, la telefon. Da, spuneți. 6/1/1975.